Bună seara încă o dată și bine ați revenit la un nou live. După cum ați văzut, am început live-ul puțin mai repede, la ora 7. Din păcate este 7 și 10 minute deja, până am rezolvat eu cu setările mele. O mică confirmare, dacă mă vedeți și dacă mă auziți bine, din partea voastră, mi-ar fi de mare ajutor. Vă mulțumesc de prezență. Uite, deși am avut probleme, suntem deja 13 persoane prezente. Pescuit și doar pescuit confirmă faptul că ne auzim. Octavian Moldovan, la fel. Mă bucur foarte mult. Atunci să dăm drumul la treabă. După cum am anunțat la începutul săptămânii, să zic așa, am lăsat puțin la alegerea voastră, să zic, să alegeți tema pentru următorul live, adică pentru astăzi. Iar din mai multe postări, chiar a fost o mică bătălie, să zic așa. La un moment dat erau diferite teme, adică două teme, cea a lui Tavi Moldovan și încă una a lui, stai să spun exact, nu mai știu exact cine a fost cu cea de-a doua temă. Da. În fine, cea de-a doua temă era a lui Gabriel Asproiu, o temă bună și aceea. Erau la un moment dat 5 like-uri, 5 like-uri aprecieri, 5-6 aprecieri. Dar până la urmă, tema propusă de Tavi Moldovan a ieșit câștigătoare, să zic. Așadar, pentru seara asta, pescuit la distanțe extreme este o necesitate. De ce spun că este o necesitate? Pentru că pescuitul crapului la distanțe extreme implică foarte, foarte multe, nu neapărat să zic cunoștințe, este puțin mult mai dificil, implică o tehnică de lansare, echipament adecvat și așa mai departe. Bun. Roy, Angel, Florin, Claudiu, salutare, vă salut pe toți încă o dată. Așadar, pescuitul crapului la distanțe extreme este o necesitate. Păi, în primul rând, să vă spun sincer, pescuitul crapului la distanțe extreme mai mult este un moft decât o necesitate. Și de ce spun asta? Toată lumea aleargă sau toată lumea încearcă să pescuiască tare și în față, pe când crapii se învârt pe sub firele noastre. De ce spun treaba asta? Pentru că de foarte multe ori am reușit să prind crapii în apropierea malurilor sau la distanțe apropiate de mal și nu este necesar, să zic așa, să facem un pescuit la distanțe extreme, știu, 150 de metri sau mai mult. Bine, pentru cine poate lansa la distanțele acelea. Mai mult de atâta, ca să plasezi nadă, să duci și să-ți faci un pad de nadă la distanțele alea, este foarte, foarte dificil. Și hai să zic că poate la începutul partidei reușești să faci treaba asta atâta timp cât ești puțin odihnit, dar cu cât înaintezi mai mult în partidă, intervine și oboseala, pot să intervină și alți factori, de exemplu vântul sau intensitatea vântului sau faptul că chiar peștii se pot muta și mai în față, se pot duce și mai în față și tu, efectiv, ți-ai făcut un pad de nadă la 140 de metri și îți dai seama după 2 zile că, de fapt, tu nu mai reușești să ajungi cu lansetele la distanța aceea. Ceea ce este total greșit sau, practic, tu ai, cum să vă zic, ți-ai stricat singur partida, să zic așa.
Christophe, bonjour. Salutare, Tavi, salutare, Octavian. Da, o să revenim și la lacul Brăteni, puțin mai încolo, pentru că știu că de aici vine problema asta, adică pescuitul. Lacul Brăteni este lacul unde am copilărit, este un lac foarte dificil, ca să vă spun câteva cuvinte tuturor, să vă faceți o idee despre lacul Brăteni. Este lacul unde am învățat și eu pescuitul, precum și mulți alți pescari chiar foarte buni și cunoscuți din țară, să zic așa, cum ar fi Stelian Badiu, cu care am făcut pescuitul la crap împreună pe lac, cum ar fi Adi, Camila, cum ar fi Adi Nechite, este mai puțin cunoscut, să zic așa, pentru că în ultima vreme nu s-a mai prea ocupat de acel lac. Da, uite, pescuit și doar pescuit ne spune că pe lacul Brăteni nu ai ce face dacă nu dai departe. Ei, nu știu dacă este chiar așa, eu vă spun sincer că pe timp de vară, asta se întâmpla cu foarte mulți ani în urmă, prindeam crapi, eram chiar în colțul lacului, unde sunt căsuțele de la 1 până la 8, deci de la dig, de la deversor, vine căsuța 1, după aia căsuța 8, nu erau căsuțele pe vremea aia, pescheam acolo în colțul lacului și prindeam la 15 metri de mare, prindeam pești. Deci eu zic că se poate prinde pești și în apropierea malului, chiar și pe Brăteni. Bun. Salutare, Laurențiu, te salut și eu pe tine. Bun, hai să trecem de la Brăteni, probabil o să revenim mai târziu și la el. Da, ziceam că pescuitul la distanțe extreme nu este chiar o necesitate, este chiar un moft și mai ales în pescuitul de plăcere este mult mai bine să căutăm peștii mult mai aproape de noi, pentru că ne creăm doar avantaje, asta fără doar și poate. De ce spun că ne creăm avantaje? Pentru că distanța de pescuit, o distanță mai mică de pescuit sau la o distanță mai mică de pescuit, pescuitul tău poate să fie mult mai precis, mult mai clar, să zic așa. Poți să vezi mult mai bine distanțele pe care pescuiești, să-ți dai seama de traiectoriile peștilor, să duci nada cât mai grupat, totodată cu spombul sau cu bastonul de nădire sau cu bulgă în fiecare după cum preferă, să zic așa. Da, uite, Claudiu ne vine cu o rezolvare a problemei, să zic, pescuiești plantat și ai rezolvat problema. Exact. Da. Bun. Doar că așa este, în unele cazuri suntem, să zic așa, nevoiți să facem un pescuit la distanțe mari, un pescuit la distanțe extreme. Și de ce spun că suntem nevoiți? Pentru că oarecum tot noi, pescarii, ne facem viața mult mai grea. De ce ne facem mult mai grea? Pentru că densitatea pescarilor dintr-un lac, faptul că sau mai ales faptul că pe anumite lacuri se pescuiește pe o singură parte, nu se pescuiește pe ambele părți, sau pe anumite lacuri unde se pescuiește pe toate malurile, pe lacuri care sunt mult mai largi, să zic așa, mult mai mari, o densitate foarte mare de pescari sau gălăgia făcută de către pescari pe marginea lacului împing peștii spre limitele extreme sau pe partea cealaltă a lacului. Și atunci, pentru a avea succesul unei partide de pescuit, și noi suntem nevoiți să ieșim mult mai în față cu
cu lansetele, cu monturile, practic. Bun. Bun, ca să facem această practică sau să ieșim la astfel de distanțe foarte mari, automat și tehnica noastră trebuie să fie una bună, una adecvată. Aici mă refer la tehnica de lansare, adică trebuie să faci destulă practică pentru a ieși mult mai în fața celorlalți pescari. După care ai nevoie și de un echipament cât de cât adecvat, mai bun să zic așa. Aici mă refer la lansete, mulinete. Acum, probabil cu toții știți, pe piață există diferite lansete, diferite mulinete de la diferite firme. Ce vă recomand eu sunt acțiuni semi-rapide, acțiuni rigide. Mai sunt și lansete cu acțiune ultra rapide, doar că sunt mult mai greu de încărcat, îți trebuie o tehnică foarte, foarte bună. Eu de altfel pescuiesc cu lansete semi-rigide, puțin spre rigidă, să zic așa. Nu, am încercat și cu acțiune rigidă, dar nu este pe placul meu. Nu reușesc să încarcă lanseta destul de bine. Să spun despre TX5A, ce să zic despre TX5A? Nu pot să dau prea multe detalii până în momentul de față. Nu am încercat-o. Încă nu-mi dau seama ce poate lanseta în totalitate, pentru distanțe extreme, să zic așa. Raportat la design, lupta cu peștele este ok, sunt mulțumit de ea, doar că pentru distanțe extreme încă nu am văzut ce poate. O mică informație vă pot da despre ea. Asta a fost în urmă cu 2-3 ani. Cu pungă, cu bag, cu pungă PVA, am reușit să arunc pe Ianis până între insule. El a intrat un pic bag-ul între insule. Deci a venit 140-145 de metri probabil. Acum, na, a fost cu TX5-ul, de fapt, nu a fost cu TX5A, pentru că pe atunci nu avem lansetele. Nu am, momentan, 2 partide sau 3 partide am de pescuit cu ele, dar nu am partide unde am fost nevoit să mă înfing în ele, să lansez la distanțe foarte mari. Bun, despre pescuitul la distanțe extreme, totuși, chiar dacă suntem nevoiți să ieșim la astfel de distanțe, ceea ce vă recomand este să nu o faceți și cu patul de nadă. Pentru că chiar este foarte, foarte dificil. Adică faci un pescuit de 3 zile, să zic așa, să faci o nădire la 130 la 140 de metri, să duci cu nadă cu spombul. Aici mă refer să duci nadă cu spombul 50 de kilograme de nadă sau 40 de kilograme de nadă. Eu am avut 4 zile pe Ianis, unde am dus vreo 60-70 de kilograme de nadă cu spombul și sincer să vă spun, după 4 zile am fost cu dureri de spate. Deci, și distanța de pescuit a fost 110, deci nu o distanță chiar extremă. Da, mersi mult, Octavian. Bun, ca și practică, ziceam că ceea ce vă recomand este totuși patul de nadă să ți-l faci oarecum la limita celorlalți pescari, să nu te duci cu patul de nadă foarte, foarte în față, pentru că ce se întâmplă, riști să nu mai ajungi nici cu lansetele sau să nu mai ajungi să nădești acolo după câteva zile.
Iar al doilea fapt, risc să-ți împingi peștii mult și mai în față. Și la un moment dat, maxima ta de lansare, dau un exemplu, 170 de metri, este tot inutilă și asta pentru că peștii sunt mutați și mai în larg. Deci nu. Ceea ce poți să faci, îți faci patul, hai, o idee dacă chiar vrei în fața celorlalți pescari și te duci cu o lansetă de control, cel mai bine să ieși cu o lansetă de control mai în larg, să zic așa. Și asta nu foarte în larg, pentru că chiar și cu o singură lansetă tu risci să-ți împingi peștii mult mai în față. Uite, chiar și vă dau exemplu de la partidele de pe Tonciu de anul ăsta. Nu am pescuit niciodată, în ambele partide, nu am lansat niciodată cu lanseta lipită de malul opus. Tot timpul am lăsat o distanță, cel puțin 5 metri de mal, sau poate și mai bine, a fost o distanță de mal, pentru ca să-i dau libertate ca peștele să circule, pentru ca el să se simtă în largul lui, pentru că orice pește, dacă se simte că ceva nu este în regulă, el poate să creadă că este pericol și se poate îndepărta de zona ta, de patul tău de nadă. Indiferent ce nadă i-ai oferit în calea lui. Pentru a duce nadă la distanțe din astea foarte mari, clar, ce vă recomand cel mai mult este spombul. Eu ce folosesc, spomburile sunt de la Fox. Și mai exact este spombul la Medium X. Cu modelul ăla mă împac cel mai bine. Nu îți intră o cantitate foarte mare de nadă, dar pot să o duc mult mai bine. Cu Cobra să lansez la distanțe foarte mari este dificil. Bile de 24, dar totuși 150, 40, 50 de metri este greu. Un tur de distanță, să zic, ce ți-ar oferi cel mai mult avantaj ar fi un elicopter cu plumb Gemini, obligatoriu, dar la obligatoriu zic aici fir rigid, cât mai rigid să fie. De ce spun plumb Gemini? Pentru că ai avantajul de a înfinge cârligul la plumb, în clapeta aia, iar la contactul cu apa se deschide. Astfel, cârligul ți-e lipit sau este paralel cu înaintașul tău sau cu lidcorul și practic tai aerul mult mai bine. Deci acolo cu obligatoriu momeli mici, 16, maxim 20, cu bilă de 24 deja pierzi din distanță, asta garantat. Ca și, da, moment la cârlig, ce vă recomand, absolut boilesuri, pentru că ai siguranța unei prezentări în apă mult mai bine, ai siguranța că totuși rămâne în urma lansării, pentru că și lansarea aia trebuie să fie o lansare în forță, puternică, ai siguranța că în urma lansării mai rămâne ceva la cârligul tău. Poți să pescuiești chiar și cu un pop-up, de ce nu? O montură puțin ridicată. Cam astea ar fi în mare, să zic așa. Da, pescuitul la distanțe extreme este un pescuit greu, dificil. Automat săculeți, ca să le lansezi la distanțe foarte mari, săculeții îți taie din distanță, să zic așa. Nu prea ai șansă să ajungi la distanțe mult mai mari.
Bun, acum dacă mai aveți voi ceva întrebări, ceva nelămuriri, dacă aveți voi ceva să mă întrebați, să vă pot răspunde cu drag. Făcând așa o paranteză, vă mulțumesc că ați fost în număr foarte mare cei care ați urmărit videoclipul care a apărut ieri, pescuit în agățătură, de la ultima partidă de pescuit. Sper că a fost pe placul vostru. Am încercat să fac să fie cât mai bun, să zic așa. Celor care nu l-ați văzut încă, vă recomand. Angel, salutare. Pungile PVA. Da, cu pungile PVA este un pescuit foarte bun, un pescuit foarte productiv și eu le folosesc, bineînțeles, doar că le folosesc pe perioada de primăvară și toamnă, când peștele este mai apatic, se hrănește mult mai slab, să zic așa. Este practic chiar o farfurie de nadă plasată într-un loc care așteaptă să fie mâncată de către crab, să zic așa, de către pești. Este o practică foarte bună. Ce folosesc eu la pungile PVA sunt peleți. Peleți de diferite dimensiuni, micropeleți, 2, 4, 6 și 8 mm mi se pare că sunt. Dacă sunteți careva interesați, sunt de aici cumpărați. Dacă sunteți careva interesați, lăsați-mi un comentariu sau pe pagina de Facebook. Lăsați un comentariu și vă pot trimite linkul, nu e nicio problemă. Nu fac reclamă, doar că chiar sincer mă împac bine cu ei sau mi-au dat randament foarte bun. Iar pe lângă micropeleți, ce mai adaug în ei este mix de boilers, mixul de la Belacean, câte o lopățică, 2 de Belacean. Chiar am avut rezultate foarte bune. Am prins și pești mai mari cu ei, am prins și pești mai mici. Deci, pungile funcționează foarte bine. Da, nu vi le recomand să vă cumpărați voi pungile. Să vi le faceți singuri. Practic, eu nu le fac dinainte, eu le fac în momentul când pescuiesc. Pescuitul este unul de plăcere, nu este pescuit de concurs. Practic, am prins un pește sau scot de lanseta să o repoziționez. Șterg puțin montura de apă ca să fie mai uscată, iar, cum să zic, cu montura atașată de lansetă, îmi fac o pungă nouă și o trimit la apă. La click de obicei folosesc waftere sau bile critice echilibrate, 16-20 de mm. Cam astea sunt practicile mele la pungă, să zic. Da. Fă o comparație TX5A și TX5. E destul de greu trebuie să-ți fac o comparație cu TX5A și TX5. Cu TX5 am făcut 2-3 lanseuri, am scos 2-3 pești. Cu TX5A, da, am pescuit puțin mai mult. Nu știu ce să zic, design, TX5A este parcă o idee mai subțire. Este destul de finuță TX5A. Te duce bine și în lansare, deci nu trebuie la o distanță de 100 de metri, nu ai de depus efort foarte mult. Da, ce să-ți mai zic despre ea? În lupta cu peștii este ok, este destul de permisibilă TX5-ul. Mi se pare totuși parcă puțin mai rigidă decât TX5-ul raportat la TX5. Deci, între ele două nu poți să faci mari diferențe. Ce-a făcut Shimano, părerea mea cu chestia asta, eu pescuit prețul la lansetă, 2-3 modificări și
Asta e toată diferența. În rest, ca să fie prețul mult mai mare. În rest, nimic concret. Sau, cel puțin eu nu prea semnalez mari diferențe. Sau atât te exchange cât și te exchange eu zic că e o alegere bună. Deși pot să practic pescuitul nu neapărat cu TX5 sau TX5. Poți să faci și cu TX2-ul liniștit, poți să faci un pescuit la distanțe de 140 sau 150 de metri. Chiar asta, la revenirea brancului, trebuie sincer să spun, nu m-am uitat, nu fac diferențe pe treburile astea, pentru că sunt, cum să zic, nu dau importanță la așa ceva. Pescuitul pentru mine nu înseamnă distanțe foarte mari. Ți-am zis, eu încerc să scot pești și eu vă recomand tuturor să încercați să prindeți pești cât mai aproape de mal. Nu la distanțe extreme, pentru că este dificil. Ce poți să faci la distanțe extreme? 150 de metri chiar și pe Brăteni. Ai plasat o montură și aștepți că când o să treacă peștele pe acolo, poate o să-ți iei și lanseta ta. Știu că pe Brăteni se practică pescuitul la astfel de distanțe și asta pentru că e o densitate de pescari destul de mare pe baltă. Uite, încearcă să faci un pescuit în timpul săptămânii, un pescuit când nu sunt așa de mulți pescari pe baltă și să vezi că o să ai rezultate mai bune și la distanțe mai mici, cu siguranță. Acum nu știu dacă și la pești mari, dar de prins pești cu siguranță poți să prinzi pești și mai aproape. Da. Ce pot să mai zici? Este greu să faci un pescuit la distanțe astfel de mari. Uite, anul trecut am făcut mai multe partide în Cehia, pe Sliv. Acolo lacul este foarte mare și aici mă refer undeva până în mijlocul lui, sunt aproximativ 200 de metri. Cu toate astea, pescuitul pe care îl făceam era unul 100-110 metri, nu pescuiam mai departe. Pentru că am văzut că peștele vine aproape, caută hrana și nu m-am deranjat să fac un pescuit în mijlocul lacului. În urmă cu 2-3 ani acolo se pescuia un pescuit plantat, toată lumea ducea firele și planta în mijlocul lacului. Dacă prindeau mai mulți pești decât într-un pescuit lansat, acum nu pot să zic, pentru că nu am pescuit plantat acolo niciodată, dar vreau să zic că am pescuit în distanțe de 100-110 metri chiar și am prins pești. Deci în condițiile în care vecinii de stand pescuiesc și ei aproape. Da, așa este, Adrian, doar că acum mai intervine încă o chestie. Dacă vecinii tăi fac un pad de nadă într-o 100 de metri și cum să zic, tu vrei să pescuiești mult mai în față, să ieși în fața lor. Nu este obligatoriu să ieși cu patul de nadă în fața lor. Pentru că vecinii văd că tu lansezi mai în față, ce fac vecinii? Se duc și ei mai în față cu patul de nadă. Uite, hai să dăm un exemplu pe Ianis. Este limită, 140 de metri, concursuri. Toată lumea pescuiește în marginea insulelor. Peștii ăia pe unde circulă? Stau toți între insule sau pescarii aruncă, că la concursul pe Ianis au fost și pescari sau lansatori foarte buni. Au dus lansetele între insule, în marginea insulelor. Peștii aia tot circulă, ei tot caută de mâncare. De asta zic, eu cred că dacă s-ar impune un pescuit, dacă s-ar fi impus, de exemplu, pe Ianis, chiar și la concursuri, un pescuit
într-o limită, într-o barieră de către toți pescarii, s-ar prinde mult mai mult pește. Pentru că îi dă libertate peștelui să circule mult mai mult. Atâta timp cât peștele se simte stresat, nu se simte în largul lui, se simte sub amenințare, se simte sub presiunea pescarului, poți să zici, nici răspunsul lui nu o să fie unul pozitiv, să zic așa. Chiar dacă concursul durează o săptămână sau cât o să dureze. Se hrănește peștele, doar că are o limită și el, cu siguranță. Da. Da, sunt multe de povestit pe tema asta a pescuitului la distanțe extreme, să zic. Doar că nu cred că este o practică foarte bună. Acum că tot am mai pomenit de Brăteni, hai să mai revenim puțin la Brăteni. Să mai... Cum este lacul? Lacul Brăteni este un lac mai lung, să zic așa. Distanțele se pescuiește pe un singur mal. Distanțele de pescuit sunt sau până pe malul de vis-a-vis sunt destul de mari, asta așa este. Peștele foarte mult circulă în apropierea malului celuilalt, din cauza că este un lac destul de greu. Este un lac adică cu o densitate foarte mare de pescari. Se pescuiește destul de mult, numărul pescarilor este foarte mare și astfel peștele oarecum este împins de pescari pe partea cealaltă. Practica mea de pescuit pe Brăteni, la început pescuiam tavii pe unde era căsuța numărul 5, chiar acolo pe deal. Acolo oarecum balta este puțin mai largă, să zic, doar că se pescuiește, acolo deja se pescuiește și pe ambele părți. Avantajul care era la mine acolo pe căsuța 5, acolo vine lacul, are așa o curbă și practic aveam spațiu mult mai mare de la un pescar la altul sau de la un stan la altul. Spațiu de pescuit. Ăsta îmi crea oarecum și chiar și un avantaj. Pe când, pe partea cealaltă, după curbă, lacul merge destul de drept și oarecum pescarii sunt toți în linie. Am pescuit și pe celelalte standuri. Aici practicam un pescuit simplu. De multe ori am mai fost și când făceam paturi de nadă și peștii răspundeau la patul de nadă, doar că nu răspundeau chiar din prima zi. Practica acolo era, ajungeai seara, știai, trebuia să nădești, undeva noaptea începea să-ți intre peștii. Pescuiam oarecum atât pe patul de nadă cât și peste patul de nadă. O practică foarte bună ce mi-a dat rezultate acolo este să pescuiesc cu lansetele pe traiectorii diferite, cu ele clipsate. Pescuiam foarte mult cu un monitor, asta am uitat să menționez. Deci pescuiam cu lansetele pe traiectorii diferite, cu ele clipsate. Pescuiam oarecum precis și astfel tot timpul lansând în același loc se creau 4 puncte de atracție, să zic. Era ca un fel de pescuit izolat, de intercepție. Așa reușeam de multe ori să prind și pești mari și prindeam și pești mai mici. Ce venea, adică ce interceptam pe direcția unei lansete, cam aia prindeam, că era pește mare sau că era pește mic. Pe partea cu cealaltă, unde era în linie dreaptă, pe partea cu plopii, acolo de obicei nădeam la distanță, eu știu, 120 de metri.
110-120 de metri dincolo de marginea, de mijlocul lacului. Și de pescuit pescuiam și patul de nadă, dar de cele mai multe ori pescuiam cu lansetele peste patul de nadă. Niciodată nu am făcut sau să nădesc în marginea chiar pe marginea cealaltă de lac. Chiar și uite la un concurs de acolo de unde am cumpărat, când am terminat pe locul 2. Practic, în concurs, eu am făcut patul de nadă tot așa, oarecum dincolo de mijlocul lacului. Asta era pe standul 15, deci chiar acolo între plopi. În prima noapte nu am prins, mi se pare că am ceva de genul un pește, de dimineață iară un pește, după care n-am mai prins nimic. Iar după masă am mai prins un pește și de seară am văzut o săritură aproape de malul celălalt. Am încărcat bine mămitoarele și am trimis o lansetă cât am putut eu de în față. Cred că o jumătate de oră am și avut plecare, după care toată noaptea am insistat cu 2 lansete acolo, deci 2 lansete trebuie să ții cont. Și lansete care mi-au produs toată noaptea pește și astfel am reușit să urc în clasament și să termin pe locul 2. Practic am descoperit o zonă productivă și așa am reușit să prind pești. Bun. Am pescuit cu rezultate și în 60 de metri, în condițiile în care vecinii de stand erau în 120 de metri. Dar bineînțeles, doar că hai să mai facem o comparație. Lac, lățime, eu știu, 100 de metri, cum este la Tonciu. Toată lumea, sau 99% dintre pescari ajung în distanța aia de 100 de metri. Peștele trebuie să circule pe undeva, el tot timpul caută mâncare. Cu alte cuvinte, să prind pești și în 40 de metri, în 60 de metri. Deci, clar, nu trebuie neapărat din prima să căutăm pești la distanțe extreme. 180-190 de metri. Aici ce te referea? La Brăteni? Da, sunt și distanțe în partea de jos, de lângă Bar. Cătălin Oprea, pe un lac lângă München, unde în 110 metri adâncimea de 76 metri. Ce recomand? Pe un lac lângă München, unde în 110 metri e adâncime de 76 de metri? Sau de 7,6 metri? Da, poți să cauți și acolo. Ăsta cu siguranță este un lac cu balastieră. Ce să-ți recomand? Pe o balastieră, o sondă este mult mai... Adică să sondezi un sonar, vreau să zic, este foarte bun. Practica mea este wireless-ul, adică, na, ce să zic. Poți să încerci să pescuiești și cu semințe la câlic sau alte chestii, dar wireless-ul cred că este cel mai bun de așteptare, să zic. Adică când stai și aștepți trăsătura. Pe distanță, pe o adâncime așa de mare, îți recomand iarăși un săculeț solubil la cârlig. Și de ce spun treaba asta? Pentru că pe 7,6 metri, hai să zicem tu dacă nădești cu spomul sau chiar dacă lași cu cupa, nada cum îți cade ție, o să se disperseze pe o suprafață mult mai mare până ajunge în jos la 7 metri sau aproape de 8 metri. Eu aș pune un țăculeț solubil la montură, să fie chiar cât mai mare, un pescuit plantat, bineînțeles,
și un bă le spun la câlig, chiar unul la început să vezi să ai un răspuns din partea peștilor, unul mai ușor, mai flotant, un critic echilibrat. Cam asta ar fi. Cum are dragă Cătălin? Nu știu pe Brăteni, mergea bine aroma Boros Demon, sper că scriu bine, și Nada și Waftesurile. Da, nu știu ce să zic, pe Brăteni mergea odată pescau pescarii cu ceva, după aia pescau cu altceva. Cu ce am pescuit eu de-a lungul timpului au fost începuturile, am fost chiar începutul pescuitului, am mai cumpărat și o nadă, când am mers chiar prima dată pe Brăteni, după care am început să fac mămăligă, pescam cu mămăligă, o mămăligă simplă, mămăligă cu usturoi, de exemplu, usturoiul funcționa foarte bine, după care din mămăliga aia am început să adaug peletele de la Alel Aqua, funcționau foarte bine. Și până la urmă am renunțat la mămăligă, am pescam numai cu pelete pe momitor, la fel, funcționau foarte bine. Iar la câlig, ce mi-a funcționat foarte bine mie erau plasticele pe care le învăleam în pastă de boilersuri. Asta era, prindeam și pești mari și pești mai mici. Un simplu porumb din plastic de la Enterprise, îl înveleam în puțină pastă de boilersuri, deci momeală mică, lângă momitor, forfax scurt, 5-6 cm și asta am funcționat foarte bine. Iar pe urmă am trecut de la pelete, am început să fac boilers-uri din pelete și așa mai departe. Tot am avansat. Deci cu nadă cumpărată foarte, foarte puțin am pescuit eu, să zic așa. Bun. O rugăminte ce aș avea, cu o distribuire a live-ului, să ne adunăm un număr cât mai mare, să fim cât mai mulți prezenți. Totodată o apreciere a live-ului m-a ajutat și pe mine să crească live-ul, să zic așa. Bun, dacă mai aveți voi și alte întrebări și chiar nu neapărat pe temă, deci punctele principale, cam astea ar fi despre tema din seara asta. Chiar dacă poți să faci un pescuit la distanțe extreme, prima dată încearcă să-ți aduci peștele mai în față, doar dacă ești obligat, pescuiește mai în față, doar că nu te duce, cel puțin cu nada, nici cu toate lansetele, nu te duce în limita maximă, pentru că riști să se îndepărtezi peștii de zona ta. Încearcă să te duci cu o lansetă, maxim 2, să vezi ce rezultate ai. Dacă îți răspund foarte, foarte bine, mai 2 și pe a 3-a, dar ar fi suficient. Bun. Da, montură de substrat mânulos, Tavi. Da, clar, toată lumea zice montura elicopter. Este și eu o folosesc când este substratul mânulos, dar depinde și de intensitatea mâlului. Uite, pe Brăteni am pescuit și cu plumb pierdut, am pescuit și cu elicopter. Nu pot să zic că una mi-a dat mai bune rezultate decât cealaltă. Cele mai bune rezultate mi-a dat momitorul. Doar, uite, în momentul de față pescuiesc de foarte mult timp cu plumb pierdut. N-am mai folosit elicopterul. Anul ăsta mi se pare că nu l-am folosit chiar niciodată elicopterul, deși am mai pescuit pe substrat cu fundul mânos. Uite, chiar și pe Tonciu mai sunt zone cu mâl. Aici unde am fost, nu a fost neapărat mâl, dar a fost destul de multă vegetație putredă, dar tot plumb pierdut am folosit. Doar că practica ce ți-o recomand, eu asta zic că e cea mai bună montură, practica,
Adică practica de lansare, nu știu dacă ați observat-o, am explicat-o puțin și în videoclipul ce a apărut acum zilele astea, adică ieri, este stopul pe fir înainte ca montura să atingă apa, de substratul cu apa. Înainte de ca montura să aibă contact cu apa. De ce zic asta? Pentru că modul cum se duce montura, tu iei din viteza cu care ea se duce spre viteza de lansare, să zic, și practic nu se mai afundă nici așa de mult în nămol. Asta e un punct. După care și prezentarea monturii este mult mai bună. Încerc să vă fac o practică, mă gândesc, nu am din păcate la mine o montură. Practic, plumbul, tot timpul în lansare, plumbul se duce în față, iar rigul cu cârligul rămâne în spate. Tu, deci, lansezi, practic, aici este chiar înainte, în apropiere de a intra în apă, tu pui stop pe fir sau firul îți ajunge în clip sau tu pui mâna pe tambur, automat lucrurile se schimbă, plumbul încetinește, dar cârligul tău cu montura trece în față. Astfel, când îți intră în apă, nu o să mai intre plumbul și apoi cârligul, o să fie așa. Ceva de genul să se întâmple. Deci aici este plumbul, aici este cârligul, vine în față, stop și așa o să cadă pe substrat. Practic, rigul tău cu cârligul, cu montura, o să fie în continuarea plumbului. Prezentarea asta este, zic eu, mult mai bună. Mai mult, după ce ajunge montura pe substrat, întind firul și după ce firul este întins destul de mult, ridic puțin de vârful lansetei, astfel încât simt că s-a mișcat puțin plumbul pe substrat, astfel sunt 100% convins că plumbul sau montura este în urma plumbului. Oarecum chestia asta îl face să ridice puțin și mai sus, plumbul nu mai este scufundat nici în nămol, prezentarea este perfectă și eu zic că de chestia asta încercați să o puneți-o în practică pentru că cel puțin mie mă dă rezultate foarte, foarte bune, indiferent de pe ce lac am pescuit. Cât timp poți aduce peștele mai aproape de mal dacă vrea să vină? În cât timp poți aduce peștele mai aproape de mal dacă vrea să vină? Păi aici nu prea poți aduce tu peștele mai aproape de mal, Claudiu, să zic așa. Depinde, dacă vine el singur, dacă are traiectorii, e bine, dacă nu, nu e bine. De exemplu, tu poți să-l cauți la 150 de metri și el să fie în 40 de metri peștele de tine. Pentru că cu nada tu nu ai cum să aduci peștele din partea cealaltă a lacului, să o aduci lângă tine. Ceea ce trebuie tu să faci este să îl cauți cu lansetele pe diferite zone, pe diferite distanțe, mă refer în timpul partidei, în caz că nu cunoști pe alta sau nu ai mai pescuit pe ea, sau să te uiți să vezi o săritură, 2, 3 sau bule de aer, dacă nu este vânt, bineînțeles, care trădează prezența crapilor, arunci o lansetă cu un săculeț, deci mâna de la cârlig cu un săculeț, observ că ai prezentare, ok, iau cobra, dau câteva bile, acolo în zonă nu multe, 4-5, o mână de bălesuri, ar fi suficient, după care plasezi încă o dată montura acolo și astfel mai ai o prezentare acolo și astfel poți să-ți tragi o idee, poți eventual să încerci să duci puțin mai multă nadă și tot așa să crești în funcție și de răspunsul peștelor și
Doar tot timpul, dacă se întâmplă treaba asta, nu aglomerați zona cu 2-3 lansete sau 4 lansete. Pentru că se poate tăia, adică se poate întâmpla să nu mai prindeți niciun pește. Se poate întâmpla ca peștele să plece de acolo și să schimbe traiectoriile. Lasă-ți o lansetă, maxim 2, nu te duce cu mai mult cu ele. Bun. Mai exact în cât timp și de la ce distanță observă capul un semnal interesant pentru el. Asta este o întrebare bună. Nu știu să spun exact de la ce distanță poate să simtă intensitatea. El are un miros destul de intens. El are un miros simțul mirosului lui este foarte dezvoltat, asta este clar, dar nu știu să spun exact de la câți metri, sau momentan nu-mi trece prin cap. Probabil că am citit de-a lungul timpului, dar nu îmi trece prin cap astfel să spun. Dar chiar o să spun sincer că mă interesez și revin cu o informație pe tema asta. Oricum, chiar dacă tu îți alegi în zona de pescuit, cum să zic, tu oarecum ești ajutat și de alți factori pentru a prinde pești, pentru a-ți aduce pești mai mulți pe zona ta de nădit. Vântul oarecum te ajută, vântul este purtător, sau curenții apei sunt purtători de particule care împrăștie semnalele chimice, elementele solubile, elementele de atracție din nada ta le duce în masa de apă și astfel peștii receptează semnalul mult mai repede, mult mai bine. Acum, de la ce distanță, de la câți metri, nu pot știu să spun exact. Adrian Angel, la mine a dat rezultate bune în zonele cu nămol, pungile PVA. Da, pungile PVA sunt prezentări foarte bune. Eu le văd pungile PVA exact ca un pescuit la method feeder, să zic așa. Uite, tot mă bate gândul ăsta, stai să vedem 2 secunde. Probabil că o să și aflăm. Așa, stai 2 secunde că aici am făcut o greșeală. Da, asta este o întrebare foarte bună. Hai să întrebăm Google-ul să vedem ce ne spune. Da, nu avem ceva concret. Teste nu am făcut, asta e clar, bineînțeles. Da, ce ne spune că în funcție și de... Da, și așa este, în funcție și de... Cum să zic, de intensitatea apei, în funcție de intensitatea nadei, de solubilitatea nadei, în funcție de modul sau temperatura apei, să zic așa, nu îmi spune ceva exact. Da. Pentru că o apă mult mai rece, sau într-o apă mult mai rece, dispersia hranei este, sau a nadei, a elementelor solubile din nadă este mult mai, se practică mult mai încet decât pe o apă caldă. Cum ziceam, vântul te ajută și el. O să mă documentez mult mai mult, o să mă chiar pe tema asta, e destul de interesant și o să mai revin cu detalii.
Da, e și în funcție de diferența de pH între nadă și apă. Da, cum să zic, treaba cu pH-ul ăsta, undeva la 7 este pH neutru, mi se pare că. Ca să vă dau un exemplu ce se întâmplă, cum depistează crapii, detectează mai repede crapii zona nădită cu modificarea pH-ului. Dacă nada noastră are un pH mai acid, sau nada noastră să zicem că are un pH de 4-5, dăm un exemplu, iar apa are un pH de 6, automat diferența asta de pH este semnalată de către pești. Doar că dacă nada noastră ar avea un pH bazic, adică un pH de 7-8, chestia asta s-ar întâmpla mult mai greu. Practic, nu, peștii ar detecta mult mai greu chestia asta. În schimb, dacă apa are un pH de 4-5, vă dau exemplu pentru că pH de 4-5 să stea peștii nu este apă, să zic așa, iar nada noastră are un pH bazic de 6-7, la fel, peștii detectează mult mai repede nada sau zona nădită. Deci, cam asta ar fi. Apă mai bazică, să zic, nadă mai acidă, iar dacă apa este mai acidă, atunci nada să fie mai spre bazic. Cam astea sunt diferențele care se semnalează care fac oarecum diferența între apă și nadă. Bun. Dacă mai aveți și alte întrebări, nu uitați de o distribuire, să ne adunăm în număr cât mai mare. Da, suntem în momentul de față 12 persoane prezente pe live. Da, un lucru ce mă bucură este faptul că sunteți prezenți seară de seară, adică weekend de weekend. Dar ceea ce vreau să vă anunț este faptul că de acum o să încep live-urile puțin mai devreme, undeva în jurul orei 19. Cred că este mult mai bine și pentru voi, pentru că vine ziua de luni și toată lumea merge la muncă. Bun, o nouă întrebare, să fugim, salutare. Nu înțeleg ce tot dați cu pH-ul, că nu are nicio treabă. Întrebați orice inginer. Singura treabă care face diferența este sarea în nadă și să fie nada caldă atunci când apa s-a răcit. Da, ce să zic, oarecum nici baza mea nu este să modific sau, cum să zic, când mă duc la pescuit, scopul meu sau nada pe care o arunc în apă sau nu ăsta este de a schimba pH-ul. Cred în treaba asta, cred că este posibil, doar că mai este încă o chestie, nu știu cât de mult un boiler de 20, de 24 poate modifica acolo un pic pH-ul ca să intercepteze chestia asta, să o semnalizeze un crap de la o distanță de, eu știu, 10 metri. Deci nici eu nu cred prea mult în treaba asta. Da, o cantitate de nadă, eu știu, 30-40 de kilograme de nadă aruncată toată într-un loc are putere mult mai mare de a schimba pH-ul, doar că într-un volum foarte mare de apă, cum într-un lac, este mult mai dificil. Poate să o modifice, adică dacă peștele ți-a venit în jurul patului tău de nadă sau este pe patul tău de nadă, oarecum poate să
să facă diferența. Ba mai mult, elementele solubile, odată cu trecerea timpului, ele își pierd adică elementele solubile din bolest ies în masa apei, se dispersează, iar bolesul tău rămâne practic fără atracție cu trecerea timpului. Deci, cred că este posibil așa ceva, doar nu afirm chestia asta cu tărie să spun că, da, ăsta este cel mai important aspect într-o partidă de pescuit. Într-o partidă de pescuit, cel mai important aspect este localizarea peștelui fără de și poate. Asta 100%. Crezi că un pad de nadă din particule fermentate îndepărtează peștele? Fermentare egală oxigen scăzut. Nu știu să zic dacă chiar îndepărtează peștele, depinde și din ce cantitate dai. Oarecum semnal de hrană transmit și particulele astea, doar că dacă ele sunt pe placul peștilor sau nu, asta depinde foarte mult de pești din lac, de cu ce sunt ei obișnuiți să mănânce. Discutam în live-ul de săptămâna trecută, pentru că ziceam că crapul este un animal omnivor, adică el se hrănește cu orice. El îți acceptă orice hrană atâta timp cât o prezinți tu într-o perioadă cât mai lungă de timp. Dacă partida ta de pescuit o să dureze sau o să faci prenădiri până să te duci la partida ta de pescuit, cu siguranță pe prenădiri mă refer în urmă cu o săptămână, două, să snădești locul în fiecare zi și dacă poți chiar în aceeași oră. Îmi cer scuze. În momentul, după săptămână sau două săptămâni, când o să te duci tu la pescuit, cu siguranță peștele o să te accepte nada ta, chiar și porumbul ăla fermentat, mult mai repede decât dacă te duce și ai începe partida ta de pescuit chiar acum. Și asta nu doar cu porumb fermentat, cu orice nadă ai pescuit. Pentru că el, în habitatul lui, găsește un anumit tip de hrană, tu te duci cu porumb fermentat sau cu boilesuri sau cu mai știu eu ce, alune tigrate, tu îi duci lui ceva nou. El e curios, bineînțeles, pe tema asta, doar că la început dă târcoale, se uită, inspectează, observă, să vadă ce este, mai mănâncă, nu mai mănâncă. Dar cu timpul o să te accepte, bineînțeles, hrana ta și mai ales dacă e într-o prezență sau într-o abundență mult mai mare în apă decât hrana lui, care era înainte hrana naturală, hrană după care era destul de dificil, să zic așa, ca să o găsească. Pe când hrana ta, hrana oferită de tine, el o găsește foarte, foarte repede, foarte ușor. Nu are de depus efort foarte mult. Bun. De ce crezi că atunci când este mămăliga caldă, făcută acolo pe baltă, are rezultate mult mai bune? Da, o întrebare foarte bună. Păi pentru că nu doar mămăliga caldă, să zic așa, nu doar semințe fierte proaspăt pe baltă, nu neapărat că este caldă mămăliga face diferența. O nadă proaspătă, să zic așa, face diferența. De ce spun treaba asta? Pentru că și tu, ca om, mănânci mult mai bine, mult mai cu poftă, să zic așa, o mâncare făcută proaspăt decât una luată din magazin, de pe raftul magazinului, pe care o încălzești sau pe care o mănânci de la conservă.
sau alta care a stat 5-7 zile, o săptămână, sau mai știu eu cât în frigider. Deci chestia că este o hrană proaspătă, asta prezintă tot timpul mult mai mare avantaj. Chit că este mămăligă sau semințe sau... Da, că ziceam mai devreme despre semințele fermentate. Am mai prescuit și eu cu ele, dar spun sincer, nu am găsit diferențe foarte mari. Adică nu am văzut că, wow, peștii răspund foarte bine la așa ceva. De dovadă nici până nu m-am obosit să practic. Pur și simplu, semințe fierte proaspăt pe baltă, dacă poți, sau cu o zi înainte să te duci la pescuit, îți pot oferi satisfacții mult mai bune decât cele fermentate. Asta e părerea mea. Bun. Oh, bună seara, domnul Marian, bună seara, bună seara. Până în prezent, da, să zic că pentru tine nu ai pierdut foarte, foarte multe. Oarecum, pescuit la distanțe extreme, nu ești fan pe astfel de pescuit. Deci, da, este ok. Bun. Doar că am intrat mult mai repede. Nu știu dacă ai observat. Ceea ce vă spun și vouă. Ce spuneam și mai devreme, că de acum o să fac live-urile mult mai repede, începând cu ora 7, pentru că cred că este mult mai bine atât pentru voi cât și pentru mine. Vine luni, o zi destul de dificilă de muncă după un weekend și este mai bine așa, puțin mai devreme. Bun. Da, despre pescuitul la distanțe extreme, ce să zic, cam asta e mare de spus. Prima dată încearcă să-ți cauți peștele mult mai aproape, este mult mai bine, zic eu. Încearcă să-l prinzi mult mai aproape. Iar pescuit la distanțe extreme, practică, doar fă cu o lansetă, două. Chiar dacă o faci cu 4 lansete, pentru că în România se pescuiește foarte mult cu 4 lansete, risc să-ți îndepărtezi peștele sau prinzi un pește, doi pe extremitățile lansetelor și cam asta e, în mijlocul, se poate întâmpla să nu-ți prindă nimic. Da. Bun. Voi, dacă mai aveți și altfel de întrebări, da, automat ai nevoie și cum ziceam, și de o tehnică foarte bună de lansare la distanțele astea așa de mari. Este mult mai importantă tehnica de lansare decât lanseta, pentru că în ziua de astăzi sunt lansete bune de la diferite firme. Nu, adică cu care reușesc să lansezi la distanțe foarte, foarte mari. Da, uite o întrebare de la Săfu Jim. Poți face rost de o rețetă de boilers Burfood, te rog? Da, de ce râd? Pentru că nu trebuie să... Dacă vrei să facem, sau dacă te interesează o rețetă de boilers de Burfood, nu sunt fan boilers Burfood, dar dacă te interesează o rețetă de Burfood-uri, uite, poți să intri pe pagina de Facebook, cu același nume, No Name Car Hunter, poți să-mi scrii pe Messenger și dacă chiar vrei, te pot ajuta să faci o rețetă de boilers-uri, să creezi. Nu ești singurul de fapt. De altfel, pe canal mai sunt câteva videoclipuri, să zic așa,
venite în scopul ăsta și o să mai urmeze și altele, bineînțeles. Chiar probabil următorul videoclip ce o să apară o să fie despre, încă nu sunt 100% convins, sigur, o să fie despre partea lichidă a boilersurilor sau cu totul și cu totul altceva. Pentru că teme am foarte multe, să văd și funcție de timp pe care o să-l am pentru a face videoclipul. Ceva simplu, ieftin și util. Mulțumesc. Păi simplu, ieftin și util, chiar și săptămâna trecută spuneam despre o rețetă de boilers. Simplă, poți să te duci pe un mix 50-50, ca să zic așa. Ce înseamnă un mix 50-50? Un mix compus din 3-4 ingrediente, hai să zic. O făină de soia, un gris, o făină de porumb, un lapte praf și îți creezi un mix, adică le reglezi cantitățile, oarecum te poți duce cu ele în părți egale, 200 lapte praf, 200 soia, nu, stai să mă gândesc puțin, 200 lapte praf, 200 făină de porumb, 300 gris și 300 soia și practic aici ai 1 kilogram și tu de aici încolo poți să-ți faci ce bilă vrei tu, ce bilă îți dorești. Cum poți face treaba asta? De exemplu, din kilogramul respectiv iei 100 de grame sau dacă vrei mai mult 200 de grame și adaugi 100 de grame de făină de pește. Aici ai un bol este cu aromă de făină de pește. Dacă vrei unul cu malune tigrate, pui 100 de grame de făină de alune tigrate. Dacă vrei, eu mai știu, krill, îi pui 100 de grame de făină de krill. Și tot așa poți să te joci cel mai mult cu mixurile. De altfel, cam astea sunt, să zic așa, cele mai multe mixuri sau cele mai multe bolesuri care le găsiți pe piață, cam asta este conținutul lor. Dar despre asta, despre ele o să fie cumva un videoclip o să urmeze cumva. Da, exact, uite, gen Decathlon, exact. Deci o combinație foarte simplă, eficientă, ai și proteine solubile, este bar food, nu este greu deloc de compus așa ceva. Doar că, na, ce să zic, aici trebuie văzut și la ele cu partea lichidă, cum te joci cu ele, pentru că partea lichidă contează, la astfel de bălesuri contează foarte mult, pentru că tu, atracția ta este doar din laptele praf, ceea ce nu este una chiar foarte, foarte mare. Și în partea lichidă trebuie să vii, dacă ai posibilitate, cu lichide nutritive cât mai multe, cât mai bune, care să aduci un plus de atracție bilei. Pentru că, practic, la bilele astea, ceea ce contează este atracția. Vi le recomand, bineînțeles, poți să prinzi pești cu ele, poți să prinzi și trofeul vieții, pește de 30 de kilograme, nu e nicio problemă asta. Doar că vi le recomand în partide scurte, o zi, 12 ore, 24 de ore, pentru că totuși peștele dă seama că el mănâncă corpul ce asimilează din hrana lui este nutrienții sunt zero și astfel o să se îndepărteze de zona ta nădită. Bun. Alte întrebări? Dacă mai aveam, mai sunt din
din partea voastră. Pot să vină și pe altfel de subiecte sau pe subiectul din seara asta. Totodată, celor care nu sunteți abonați la canal, aș fi recunoscător. Vă mulțumesc în același timp pentru că sunteți din ce în ce tot mai mulți, cărora le place conținutul meu. Salutare, domnul Fishing, bună seara, bună seara! Să fugim, nu știu dacă este problematică partea lichidă, depinde ce faci mai încolo. Mă gândesc că ca să faci bălesurile îți recomandă, sau îți recomand. Eu folosesc pudră de ouă, dar mă gândesc că dacă vrei ceva, probabil găsești ouă la un preț mai bun, sau, deși mie mi se pare că cu pudra de ouă îți iese prețul mai bine decât cu ouă. Deci, nu, faza este să folosești o cantitate de lichide nutritive. Uite, sau de exemplu, poți să te duci cu 20-30 de ml de oțet, care oarecum schimbă sau are rolul de a jongla puțin, de a modifica puțin pH-ul apei, pH-ul nadei. Ție trebuie mai multă atracție, atracție din partea lichidă a boilesului, a tipului ăsta de boiles. Asta este toată treaba. Mai explic avantaje, dezavantaje dintre pudra de ou și ou. Avantaje, dezavantaje, oarecum avantajele care sunt avantajele pudrei este că nu mai ai să depozitezi stocul de ouă, nu mai ai de spart atâtea ouă. Prețul mi se pare că, sau cel puțin pentru mine unul personal, este mai mic prețul la pudră raportat la ou. Iar avantajul cel mai mare este faptul că cu pudra de ou pot să fac atât bile solubile cât și boilesuri tari. Cum fac treaba asta v-am mai explicat. Practic pentru mine e aceeași compoziție, indiferent de ce bile fac, solubile sau tare. Și asta datorită putrei de ou, care este un lian și un întăritor foarte bun. Practic, din aceeași cocă, jumate, dacă le rulez, le fierb, sunt tari. Dacă le las doar la uscat, o să fie solubile. Mai mult, un alt avantaj al pudrei de ou este faptul că poți urca cu cantitatea de lichide nutritive, să zic așa, hidrolizate, nehidrolizate, deci suma tuturor lichidelor pe care o folosești, poți urca cât vrei tu de sus. În timp ce dacă folosești ou, nu poți să faci treaba asta, pentru că dacă te duci 100-150 e maximul, deja nu o să mai ai bile tare, o să ai undeva, o să fie bilele tale semisolubile. Și asta pentru că nu mai ai suficient, cum să zic, nu mai ai suficient lichid care să-ți întărească ție pila. Automat, după care trebuie să te duci sau să vii cu albumină de ou sau hemoglobină, plasmă de sânge, care să te ajute să-ți întărească bila ție la fierbere. Bun. Da, mai sunt avantaje cu pudra de ou, oarecum rezistă bilele mult mai bine decât cu ou, adică mucegaiul apare mult mai greu față de dacă folosești oul.
Nu vă recomand să folosiți, să faceți bile solubile folosind ou, pentru că oul crud conține tripsină, care este oarecum substanța asta substanță, oarecum se opune descompunerii proteinelor. Oarecum hrana este digerată puțin mai greu. Deci dacă folosiți ou crud în boilesuri. Automat el trebuie fiert și atunci totul este eliminat. Se pot pune ouă și la solubile și mieri făcute solubile Burfood. Bineînțeles, poți să faci Burfood atât tari cât și solubile, nu e nicio problemă, doar că ou la solubile, după cum ziceam mai devreme, nu ți recomand, pentru că conține ouă tripsină, care este un inhibitor în descompunerea proteinelor. Deci în 24 de ore peștele realizează că a luat țeapă și a mâncat mămăligă cu aromă de caviar. Exact, Claudiu, cam asta se întâmplă. Cam asta este și cu boilesurile. De aia, poate foarte mulți dintre voi ați observat că te duci, faci un pescuit cu boilesuri din astea, poți să ai cantități foarte mari la tine, practic, oarecum degeaba le ai, faci un pescuit 24 de ore, foarte rar se întâmplă 48 de ore să țină toată treaba și observi că se taie totul, nu-ți mai răspunde peștele. La început de partidă îți răspunde foarte bine și asta datorită cantității pentru că bilele astea conțin de obicei o cantitate foarte, foarte mare de aromă. Ce vă recomand înainte să le aruncați în apă? Vă recomand să le gustați, să vedeți gustul lor. Dacă au un gust amar, eu vă spun să renunțați să le dați în apă chiar, pentru că, hai să fim sinceri, cărui animal sau cărui viețuitoare de pe planetă îi place să mănânce un gust amar sau o mâncare cu un gust amar. Da, ăsta este și motivul pentru care se taie partidele, dacă nu mai prinzi pești. Peștele sau corpul lui, ceea ce asimilează din boilesuri, este aproape nimic. Și el renunță, el are nevoie de vitamine, aminoacizi. Mi se pare că numărul aminoacizilor esențiale de care el duce lipsă este undeva 20 sau 24, nu mai știu exact. Și automat, dacă el are nevoie sau corpul lui cere un anumit tip de aminoacizi și el nu-l obține, bineînțeles că trebuie să-și caute altă zonă de hrană sau un alt loc de a-și găsi hrana. Bun. Dar, referitor la ouă, pudră de ouă, poți să folosești și ou. Mulți pescari sunt fani ou. Spun că oul este sfânt. Acum eu am avut rezultate foarte bune și cu pudra de ou, deci sunt chiar mulțumit. Boles făcut cu conservanți, ai făcut test față de boles fără conservanți. Am văzut că mulți evită conservanții, dar a făcut cineva teste. Nu este oarecum nevoie să faci teste, Claudiu. De obicei, bilele de pe piață conțin conservanți și chestia asta este oarecum obligatoriu să conțină conservanți, pentru că în lipsa conservanților nu au cum să stea bilele pe raft cu ani, să zic așa. Bineînțeles că și la bile cu conservanți poți să prinzi pești, sau poți să prinzi pești. Se prind pești, clar, bineînțeles.
chestia care este cu referitor la conservanți este că peștele de la un moment dat nu prea mai mănâncă pentru că nu mai digeră hrana foarte, foarte bine. De ce nu mă digeră hrana foarte, foarte bine? Pentru că acești conservanți oarecum ei împiedică apariția mucegalului, împiedică degradarea boilesului și astfel același rol îl au și în interiorul peștelui, în intestinul peștelui, pentru că peștele nu are stomac. Ei practic încearcă să se opună digestiei boilesului de către enzimele aflate în, în intestinul peștelui. Practic, digestia este mult mai încetinită dacă la bolesurile cu conservanți. Asta este toată treaba. Nu este faptul că nu prinzi pești sau că... Deci, pentru partide mai lungi, pentru partide de 12 ore, nu e chiar o problemă foarte mare. Și automat folosite în cantități foarte mari. Asta este și motivul, după cum spui tu, că foarte multă lume evită conservanții. Digestia este mult mai digestia peștelui, digestia hranei este mult mai încetinită decât dacă folosești fără conservanți. În rest, bineînțeles, poți să pescuiești liniștit, nu e asta nicio problemă. Doar că ca să dai viață lungă unui boiles, o viață lungă de raft unui boiles, automat trebuie să folosești conservanți și produsele alimentare, de altfel din magazine pe care le găsim, toate conțin conservanți. Nu este vorba că peștele nu o să mai digere hrana aia, doar că o digeră mai greu, să zic așa. În rest, da, nu este o problemă, o altă problemă, să zic. Bun. Da, mai avem puțin timp la dispoziție, dacă vreți să vă mai răspund și la alte întrebări, aproximativ o jumătate de oră. Vlad Pavlovici explică acest aspect foarte bine. Da, nu știu, nu am citit chestia asta cu conservanții sau fără conservanți. Da, Vlad Pavlovici este, ce să zic, o persoană care a adus foarte multe informații carp fishing-ul românesc. Informații bune, nu pot să zic că sunt informații rele. Este o persoană de care, cum să zic, oarecum de sfaturile lui sau de ideile lui, gândurile lui, am ținut și eu cont de foarte multe ori și chiar unele am ținut cont, deși oarecum nu credeam că este așa și până la urmă am văzut că e așa. Drept dovadă, o practică cu betaina, că tot am mai vorbit de ea, vă mai dezvolt și pe asta. Vlad Pavlov spunea, mi se pare că pe forum am citit asta, că a făcut teste de nadă cu betaină și că nu a văzut nicio diferență cu un adaos foarte mare de betaină, atât betaină cât și GLM. Prin urmare, pe vremea aia nu prea credeam, pentru că eram și eu mare fan betaină GLM, adică eram mare fan. Îmi plăcea să o folosesc, adică ziceam și eu, hai să pun și eu un pic acolo o linguriță de betaină, prin marea captură.
până în momentul când am pus betaină și GLM într-o cantitate foarte mare în area de spomb și rezultatele au fost zero. Deci aceeași chestie cu betaină sau GLM sau fără betaină și GLM, de atunci pentru mine nu mai există astea două. Adică nu sunt bune, sunt atractanți, doar că prețurile lor sunt foarte mari, dar și am renunțat la ele. Bun, Belacean când? Da, tot la Belacean vrem să ajungem. Belacean, nu știu ce să zic, anul ăsta nu cred că o să mai rulez Belacean, pentru că mai am bile încă rămase, m-am rulat pentru ultima partidă. Noi vrem, ne dorim foarte mult, contează foarte mult de vremea cum o să fie. Vrem pe 1 noiembrie să mai facem o partidă de pescuit. 1, 2 și 3 noiembrie să mai facem o ultimă partidă de pescuit pe anul ăsta, tot în Cehia. De data asta este pe un alt lac, unul mult mai mare. Un lac ce are 4800 ceva de hectare, este o acumulare practic. Da, mai multe, ce pot să zic despre Belacean? Sunt mulțumit de el, îmi dă rezultate indiferent pe ce baltă am fost, pe ce baltă am pescuit, atât eu cât și alte persoane care au vrut să mai pescuiască cu el. Da. Despre porumb fermentat, ce ne spui? Da, ziceam și mai devreme, Tavi, despre semințe fermentate. Da, 2 secunde să văd dacă am primit aici dacă pot să traduc eu, dacă poate careva să traducă Hakan, bună seara, îmi cer scuze. Ne spune Hakan că am reușit eu să traduc. Hakan Teşek sau nu știu cum se spune în turcă, dar ne spune că informațiile tale sunt foarte bune. Mulțumesc, te salut. Da, uite, și persoane din Turcia. Bun, despre porumb fermentat, să revenim. Ziceam mai devreme că despre porumb fermentat l-am practicat, nu am văzut, îți oferă și el o atracție, doar că nu este. Prefer tot timpul să fie semințele sau porumbul, semințele să fie proaspete, dacă pot chiar pe marginea lacului. Consider că îți oferă o atracție mult mai bună la pește. De altfel, cel mai important este să fie fierte cât mai bine, pentru că astfel peștele le digeră mult mai bine. La fel ca și la orice nadă, vă recomand semințele să vi le fierbeți voi, mult mai mult decât cele din magazin, pentru o atracție mult mai bună, să zic așa. Da, peștele o să-ți accepte cu siguranță și porumbul fermentat, cu timpul, dar mai ales dacă s-a mai pescuit cu el. Oferă și el o atracție, nu sunt fan la porumb fermentat, deci preferă, după cum am zis, proaspăt fiert. Bun, Marian vine cu o altă întrebare despre N-butiric, ce ne pot spune? Dau un atractant foarte bun în butiricul. Ce să zic despre el? Trebuie avut mare grijă, dacă vreți să-l folosiți, trebuie avut mare grijă la dozaj, pentru că poate crea repulsie din partea peștelui, adică se poate împăștea peștele pe partea cealaltă de lac. Trebuie găsit dozajul optim, adică vă recomand să începeți cu un dozaj mai mic
să crește treptat. Da, este un atractant bun, l-am folosit, nu l-am folosit. Până la urmă rămân la părerea că este ok. Prețul lui oricum nu este unul foarte mare, deci nu ai de ce să-ți fie, nu se folosește, nu știu, cantitățile ce se folosesc, undeva un mililitru, jumate, 2, ceva de genul mi se pare. Deci, și prețul lui, nu știu să vă spun exact, dar nu este unul mare. Deci, raportat la prețul lui și la ceea ce poate să zic, da, este ok, pentru cei care vreți să-l folosiți. Da, Hakan, o întrebare din partea lui, stai să încerc din nou să îi spun, probabil o să vadă live-ul, pentru că chiar este surpriză, uite, pentru că a venit, sau se uite tocmai din Turcia. Da, uite, îmi spune că eu mai târziu traduc în turcă aproape toate videoclipurile. Da, îți mulțumesc foarte, foarte mult pentru asta. Bun, hai să cam încerc să fac și eu o traducere. Sper să sper să sper să facă să fie una bună ca să-i pot răspunde, pe care revenim la ale noastre. Între timp vă mai aștept, bineînțeles, și cu alte întrebări. Bun, deci asta este răspuns pentru Hakan. Așa. Bun. Da, foarte surprinzător. Hakan, îți mulțumesc foarte mult de prezență. Dacă ai o întrebare mai specială și vrei să mi-o adresezi, cu mare drag. Bun, voi ceilalți, dacă mai aveți și alte întrebări la care vă pot răspunde, cu mare drag o să o fac. Din diferite subiecte, uite, încet ne apropiem spre final. Timp mai avem. Ce-am scris pe Facebook, să fugim, mulțumesc cu mare drag. O să intru și pe Facebook, mă răspund și pe Facebook. Acolo intru de fapt cel mai des pentru a vă răspunde la întrebări, mesaje, doar că și acolo în limita timpului disponibil, bineînțeles. Bun. Da, spuneam că așteptăm să vedem cum o să fie vremea foarte mult. Ca la sfârșit de noiembrie, un pescuit pe apă rece, pot să zic. Doar că pe apă rece, oarecum tot în căutarea crapilor mari. Ceea ce o să putem să scoatem de acolo. Eu, sincer, mi-aș dori foarte mult să reușim să ajungem acolo la Lipno, în Cehia, acum în noiembrie. Eu zic că o să fie o partidă frumoasă. Oarecum micul dezavantaj este că nu se pescuiește noaptea de la 12 până la dimineața la 4 sau la 5. Pescuitul este interzis. Doar că în timpul ăla poți să te odihnești, să zic cu alte cuvinte, și pescuiești în restul zilei. Da, o să fie totuși un pescuit mai dificil, ținând cont de temperaturi. Doar că, ce să zic, sper să ajungem și să fie bine.
Dacă nu, o altă partidă ce o să mai am anul ăsta o să fie în, în Austria, pe Salzachse, o partidă mai scurtă. Da, mi-aș fi dorit să reușesc să mai rulez și din Squid, doar că nu am reușit până în prezent. Deci anul ăsta tot despre Belaceanu o să fie. Dar chiar am vorbit cu Marius pe tema asta și chiar de anul viitor ne propunem mai mult, adică să investigăm rețeta aia mai mult, bila de squid, să vedem ceea ce poate cu adevărat. Pentru că am mai primit de la pescari ce au rulat-o feedback, doar că da, trebuie să văd eu cu ochii mei exact ceea ce se întâmplă. Adică, nu, răspunsul peștelui. Bun. Da, Claudiu, uite, vezi exact. Un sfat pentru Hakan e să folosească ChatGPT sau Google Translate și să te întrebe în română. Exact. Hakan, pe când o să vezi acest live, dacă vrei, poți cu mare drag să traduci în română și întrebările și eu o să răspund cu drag. Marius, noaptea e făcută să dormi, haha, da, exact, Marian, așa este. Da, nu este un impediment foarte mare chestia asta, pentru că cu atât te poți să te odihnești și în restul zilei ai activitate destulă. Oarecum, faptul că scoți lansetele afară din apă uh, poate să fie și un beneficiu chestia asta. Chiar am mai văzut așa ceva aplicat la unii pescari. De altfel, nici mie în ultimul timp nu îmi place să pescuiesc cu foarte multe lansete grămadă, adică într-un singur loc. Faptul că scoți lansetele din apă, ce se poate întâmpla? Te oferi, în primul și în primul rând, oferi liniște în jurul patului tău de nadă. Liniște prin faptul că nu mai lansezi, liniște prin faptul că peștele pot detecta vibrația firelor din apă și astfel îi oferă încredere mult mai mare peștelui de a frecventa zona ta nădită, de a accepta practic hrana ta mult mai repede. Și ăsta poate să fie adică poate să fie, cu siguranță este un plus, pentru că pe, pe când o să revii, poți să nu mai găsești pește acolo, pentru că în timpul ăla cât tu nu ai fost cu lansetele, nu ai, nu, ei au, să zic, ei au mâncat hrana aia ta, dar tu poți să revii cu nadă și ei o să frecventeze zona din nou, cu siguranță, mai ales dacă mâncarea sau ceea ce au mâncat a fost de o consistență bună, o nadă calitativă, cu siguranță ei o să frecventeze zona aia din nou. Iar data viitoare, bine, indicat e să fie cu lansetele în apă, astfel încât să poți să reușești să-i capturezi. Da. Câte zile mergem? Ne dorim să mergem de vineri dimineața până duminică. Cam astea sunt partidele noastre. Vineri, 1 noiembrie cade vineri și este liber, este zi liberă, astfel vrem să vineri dimineața să fim acolo prezenți. Deci de vineri până duminică. Acum să sperăm că o să țină vremea cu noi, pentru că spun sincer, Marian, e diferență foarte mare între vremea din Germania față de vremea din Spania. Aici temperaturile astăzi cred că au fost 10 grade maxima, deci da, rămâne de văzut. Acum să nu fie vreme ploioasă, vreme mohorâtă, un 5-6 grade, să dea ploaie tot timpul, asta o să ne facă să nu ne ducem, în rest o să fim prezenți. Nu ținem prea mult cont de cum o să fie.
Da. Bilele oarecum stau la hidratat până pe atunci. Am pus chiar de pe baltă, am pus lichide peste ele și o să începem un pescuit, pentru că chiar m-am gândit foarte mult cum să începem pescuitul, ținând cont că este noiembrie, temperatura foarte mare. Eu nu am mai pescuit până acum acolo, pe Lipno. Marius a făcut 3-4 partide. Din informațiile ce le am de la el, știu că este densitate foarte bună de pește mic, adică densitate foarte bună. Ciortani, 1 kg, 2, 3 kg, 4 kg se prind, pentru că se populează lacul în fiecare an. Sunt și pești mai mari, numărul lor nu este unul foarte, foarte mare. Bine, ținând cont și de dimensiunea lacului, da, se impun partide mult, mult mai lungi. Doar că m-am gândit să începem totuși cu un pescuit, adică cam pe tot ce mișcă, să începem cu o atracție foarte mare și în funcție de răspunsul peștilor să vedem cum continuăm. Adică dacă, de exemplu, peștele răspunde foarte bine și peștele este de dimensiuni mai mici, atunci automat reducem cantitatea, stopăm atracția, nu mai nădim cu solubile sau cu bile activate, o să nădim doar bile tare, pentru ca peștii mici să cam vadă de treaba lor, să zic, și să stăm în așteptarea peștilor mai mari. Și mă gândesc să încep așa pentru că dacă am nădi bile normal, ținând cont și de temperatura apei și de perioada din an în care ne aflăm, cred că ar dura destul de mult timp până am avea un răspuns mai bun din partea peștilor, adică timpul de așteptare ar fi destul de mare. Astfel, cred că creând o atracție instantaneu pe o zonă pe care o alegem de pescuit, bine, urmează la începutul partidei un sondat, absolut, asta este ceva obligatoriu, să zic. Creând o atracție mult mai mare, avem și șansele de a captura pești, chiar și pești mai mari. Cred că o să fie mult mai bune, să zic, mult mai mari. Acum, clar, rămâne de văzut. Teoria de acasă e una, când ajungi pe baltă și faci acolo, este cu totul și cu totul altceva. Da, de exemplu, aici la ultima partidă am făcut chiar invers, adică de dimineață am pescuit cu bile normale, m-am gândit că apa s-a răcit puțin, temperatura apei a fost undeva la 15 grade, m-am gândit că apa s-a răcit puțin și peștele s-ar putea să răspundă puțin mai greu, dar am zis totuși că ne ducem, începem pescuitul normal, adică bile din găleată, neaditivate sau activate și așa mai departe. Și drept urmare, și răspunsul peștelui a fost unul foarte slab, adică până vineri noaptea nu am avut răspuns deloc din partea peștelui. Au fost 2 trăsături false care, după cum am mai povestit și cu tine, Marian, cred că au fost din partea sturionilor. Iar abia vineri după masă, de când mi-am dat seama că totuși trebuie să lucrăm puțin la atractivitate, să aducem mai mult pește în zonă, am activat bilele, am gândit mai multe solubile și ar vine seara, vine noaptea, am început să intre și peștii, primii pești. Da, doar că aici a fost un lucru ce a contat foarte mult, a fost poziționarea lansetelor. Până la urmă au fost anumite zone fierbinți, de unde venea trăsătura. Alea erau zone puțin mai curate, pe care le-am depistat, nu neapărat cu marcul, le-am depistat cu lanseta, pentru că vedeam în momentul
impactului plumbului când ajungea pe substrat, trăgeam puțin de el, adică numai puțin mișcam în vârf, simțeam că plumbul este oarecum ca și aici pe masă, adică vine foarte, foarte ușor. Și drept urmare, când cădea pe zonele astea, nu dura o jumătate de oră, maxim o oră și era prezentarea. Dacă cădea cu mai într-o parte sau în alta, să zic cu 3 metri într-o parte sau în cealaltă, prezentarea venea mult mai târziu. De multe ori chiar am și repoziționat lansetea sau am făcut aruncări repetate până când ajungea lanseta în punctul în care trebuia. Da, pe timp de noapte este mai greu să faci practica asta, dar pe timp de zi poți să te ții de ea. Astea sunt lucruri care contează foarte mult într-o partidă de pescuit. Să-ți dai seama despre ceea ce se întâmplă, de fapt, de ce nu ai răspuns din partea peștilor, de ce ai răspuns din partea peștilor, ce ai făcut bine, ce n-ai făcut bine. Sunt lucruri cele mai importante, mult mai importante decât orice nadă sau aromă sau pH sau orice altceva într-o partidă de pescuit. Bun. Bine, dragii mei, vă mai aștept și pe voi cu alte întrebări. Da, aici la Lipnos, din informațiile ce le am, o să avem undeva în 80-100 de metri, o să fie oarecum un prag. Este un prag destul de mare, sunt zone chiar și cu agățătură și acolo sunt pietre, bolovani, malul a lăsat chiar destul de multe monturi. Chiar zona aia o să o frecventăm. Încerc să o depistez, să o găsesc cu markerul cât mai bine. Și dacă pot, chiar și o zonă curată pe care să o pescuim. Apa undeva are la un 4 metri, deci e o adâncime, ținând cont de temperaturile de afară, e o adâncime destul de bună. Și mai ales pentru timpul ăla. Acum rămâne de văzut. Poate pe timp de zi să nu fie chiar așa. Depinde foarte mult. Dacă este zi cu soare, s-ar putea peștii să urce sus, dar dacă este o zi mohorâtă, da, poate să fie totuși o adâncime bună. Pentru că apa este mult mai... are o temperatură mult mai bună jos decât în partea deasupra. Acum rămâne de văzut. În primul rând să sperăm că o să ajungem. Bun. Da. Voi, dacă mai aveți și alte întrebări, acum pe sfârșit, vi le aștept cu drag. Lucian Cătălin Danilă. Bună seara, domnul Lucian, bună seara. Luciane, sper săptămâna asta să reușesc să rezolvăm și problema ta cu rețeta de boilesuri. Dar până acum a fost destul de ocupat, din păcate. Da. Salutare și respect și ție. Dacă mai aveți și alte întrebări, am dormit că am uitat la tine pe live. Am adormit și acum te-ai trezit. E bine totul, bine că te-ai trezit. Mai am nevoie de puțină apă. Doar că nu ai dat niciun semn de viață până acum. Interesant. Ai adormit așa dintr-o dată. Bun. Nu mai am nevoie. Încet, încet se termină și timpul.
Mai rămânem, hai să 10 minute, să vă mai răspund la întrebare 2-3. Da, cred că 2 ore sunt suficiente de live. Da. Nu, live-urile nu le șterg, Lucian, pentru că live-ul o să fie postat din nou pe canal. Chiar live-ul de săptămâna viitoare o să apară acum, săptămâna asta. Probabil și ăsta cât de curând, sau săptămâna cealaltă, pentru că m-am avut și eu puțin peste ele, trebuie să fac traducere la ele, mai am puțin de lucru la ele, după care urmează să le postez. Deci, cu siguranță, o să fie postate. O să fie postat din nou, Lucian, cum ți-am zis, și te poți uita la el liniștit. Da, doar că, da, subiectul destul de interesant și subiectul din seara asta, pescuit la distanțe extreme. Noi pe aici, prin zona noastră, ai și nu ai unde să pescuiești la distanțe așa de mari. Depinde de lacuri. Doar că, cum spuneam și la început, cel mai bine este să începi de lângă tine, să începi să cauți peștele lângă tine, apoi abia după să te duci la distanțe mai mari, pentru că poți să începi la distanțe mari, 130 de metri, hai să nu dăm, să zic mai mult, și ești în a treia zi de pescuit și îți dai seama că brațele tale, spatele tău e terminat și tu nu mai poți arunca nici lansetele. Da, păi să mai duci și spombul la distanțe așa de mari. Sau mai mult de atâta, tu cauți pești la 130 de metri și peștele se mute pe lângă malul tău la 30-40 de metri. Deci încercați să pescuiți mai aproape. De altfel, eu consider că un pescuit la distanțe mici, un 50-60 de metri, este la fel de dificil ca și un pescuit la distanțe mult mai mari. Și aici mă refer la faptul că dacă la distanțe foarte mari tu trebuie să ai o tehnică foarte bună, o montură bună, bine adecvată, o lansetă bună cu care să te ajute să ieși la distanțe foarte mari. Pe pescuitul mai aproape, în 50-60 de metri, trebuie să ții cont de cu totul alte aspecte. Și aici intervine culcarea firului pe substrat, ca să nu producă vibrații. Aici intervine foarte mult liniștea pe care trebuie să o faci în stand. Da, cam astea sunt diferențele. Liniște pe care, pentru unii pescari e cam destul de dificil să se țină de ea. Bun. Dacă nu mai aveți și alte întrebări, ce pot să vă zic? Uite, o ultimă întrebare din partea lui Claudiu. Dacă mănâncă peștele, ce cantitate de nadă vei folosi la partida următoare? În partida trecută cât ai folosit? Claudiu, am spus chestia asta și pe videoclip, pe videoclipul postat de la partidă. Undeva la un 15 kg de bălesuri am folosit. Nu pot să spun o cantitate exactă. Tot timpul am bile la mine, am destul de multe. Acum am avut o găleată plină de 20, o găleată de 18-20 de litri, nu știu, din aia mare, plină cu bilă de 20. Am mai avut încă o găleată de vreo 15 kg cu de 16, plus încă o găleată de 5-6 kg de 20 și 24 solubile,
Și am mai avut și Marius o jumătate de găleată de 5-6 kg de 20 și de 16. Undeva la un 15 kg am topit. Acum, pentru că peștele a răspuns, peștele a mâncat. Chiar ultimul pește ce l-am prins în ultima dimineață, pentru că după aia nici nu am mai nădit, eram și foarte obosit. Elimina boilesuri destul de multe. Și ca să mănânce un pește de 15 kg să-ți elimine ție boilesurile, trebuie să mănânce destul de multe. Ca să ajungă el să mănânce așa de multe boilesuri, în fața lui sunt alți pești care îți mănâncă din boilesurile tale, pești mai mici, care se repezesc mult mai repede sau oferă nade tare încredere mult mai repede decât un pește mai mare, un pește capital, să zic așa. Deci, cantitatea de nadă și acum la mine, toate bolesurile le iau. Dacă peștii răspund, mănâncă, trebuie să le dai săpave, pentru că te duci cu 2-3 kg, 5 kg de bolesuri la tine, totuși partida o să dureze undeva în 60 de ore. Dacă peștele mănâncă și îți răspunde, bine, pe temperatura de asta de apă, mi-e greu să cred că o să am nevoie iarăși de 15 kg de bolesuri, dar eu le am la mine, pentru că nu mi-e greu să le duc cu mine. Doar că, na, mai este și o altă chestie. Noi folosim doar boiles, nu folosim semințe, nu folosim pelete, deci nu nădim cu nimic. Pentru că scopul nostru este, cam în fiecare partidă, sau ceea ce ne dorim, este să ajungem la pești mai mari care se află în lacurile unde ne ducem. Sau să încercăm să-i prindem. Da. Mai mult, ce pot să zic? Deci, cantitatea de nadă este în funcție de răspunsul peștelui. Uite, au fost partide de 24 de ore, sau nu, de 12 ore, mi se pare că anul trecut, în toamnă, sau 24 de ore, nu mai știu exact, cred că am folosit tot așa, la sfârșit de octombrie, pe Sazakze am folosit un jumătate de kilogram sau maxim un kilogram de solubile date cu cobra, pe toată partida. Pentru că am pescuit cu pungi și, practic, pe zona unde pescuiam, am dat câteva solubile din când în când pentru a avea puțină atracție mai mare pe zona pescuită. Asta a fost totul. Practic, peștelui i-am întins o farfurie de nadă pe o zonă puțin mai care a oferit atracție mai mare, să zic așa. În rest nimic. Bun, săptămâna viitoare merg la pescuit, fire întinse Lucian. Eu vă zic că de pe acum că ne vedem și săptămâna viitoare pe un nou live. De data asta o să aleg eu o temă. O să mai fie și din partea voastră posibilități să alegeți tema. De data asta o să fie o temă aleasă de mine, cu siguranță una interesantă, sau cel puțin asta sper. Da, uite, boilesuri, porumb și cânep, strategie de toamnă târzie, când apa este rece, ușor. Păi uite, ca și strategie ai introdus porumbul pe o temperatură de 15 grade, porumbul este digerat foarte greu în Lucian de către pești, ceea ce nu prea îți recomand. Bun, ce pot să vă zic? Vă mulțumesc încă o dată pentru prezență, vă doresc o săptămână frumoasă, o seară frumoasă și să ne vedem cu bine săptămâna viitoare. Iar până atunci, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut! Seară faină!